Eu sunt Cosmin, sunt tattoo artist, fac tatuaje. Bine te-am găsit la salonul nostru. E bine să-ți arăt o gamă sau o varietate de tatuaje pe care le facem și le avem disponibile aici. Bine? Bine, tu trebuie să-mi spui ce tatuaje vrei din ele. Da? Bine, bine. Deci, pentru început, un folger cu un schelet. Da? Încă un schelet, încă un trandafir sau floare, depinde. O pasăre. Da, hai să mai arăt. Le avem și pe acestea. Da, acestea sunt, după cum vezi, sunt unele mai mici. Da, sunt cu pirați sau, bine, astea sunt un pic mai bărbătești. Da, da, cu pistoale, după cum vezi și pirat, bine, craniu. Și multe altele, da, niște ciori, pisică neagră. Mai sunt și acestea, la fel foarte superbe. După cum vezi, o inimă tăiată sau străpunsă, fluturaș, un coșciuc, două cuțite. Acestea sunt mult mai drăguțe, sunt doar cu inimioare, da, cu inimioare de toate felurile. Exact, da. Mai sunt și acestea, un șarpe, craniu, pasăre, diamant, floare, da, păsări, mâini. Te decis bine. Acum, fiindcă te decis, mai întâi o să trebuiască să dezinfectezi un pic zona. Da, stai să-mi pun puțin mânușile. Acum că mi-am pus mânușile, o să trebuiască să dezinfectez un pic locul. Bine? Bine. O să iau această soluție și de dezinfectant și o să îți pun un pic pe piele. Bine, bine, bine. Acum cu ajutorul acestui șervețel o să dezinfectez. Așa. Da, nu trebuie să-ți fie frică, să știi că unii dintre pacienții noștri leșină de fiecare dată când li se fac tatuajul. Dar nu ai de ce să-ți fie frică. Exact, este foarte ușor să știi. Da. Ok. Acum că am dezinfectat locul unde îți voi face tatuajul, o să trebuiască să pornesc aparatul meu de făcut tatuaje și o să-ți tatuez tatuajul pe care l-ai ales. Da, cu ce culoare vrei să fie? Ce culoare vrei să fie tatuajul, mai bine zis? Da? Bine. Bine, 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 bine. Acesta este aparatul de făcut tatuaje, știu, e foarte mic, dar sper că se vede. Îl vezi, îl vezi, îl vezi, îl vezi, bine, bine, bine. O să îl pornesc și o să-ți spun un pic, să vedem cum ești, bine? Să-mi zici dacă te doare. Bine, bine, bine. Ok, bine, 3, 2, 1. Ești bine? Hei, ești bine? Bună, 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 ești bine? Of, ce bine că te-ai trezit, ce speritură ne-ai dat. Deci nu pot să cred că ai leșinat, efectiv. Da, ești bine? Ești bine, ești bine, ești bine. Unde ești? Ești la paramedic? Da, eu sunt paramedicul tău, sunt Cosmin. Da, se pare că ai leșinat în salonul de tatuaje, efectiv. Și m-au sunat și de acolo și imediat am venit noi de la ambulanță. Da, ești bine? Ești bine, ești bine, ești bine. Înainte să te externez, vreau să fac un mic test. Vreau să-mi spui ce culoare au mânușile mele. Da, uite-te bine. Exact, uite-te bine, uite-te bine, uite-te bine. Albastru, perfect, perfect, perfect. Perfect, perfect, perfect. Albastru, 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 albastru. Exact. Deci nu te credești ceva, chiar ai leșinat. Da. Exact. Da, cred că te frică sau ceva. Prost, probabil ți-e frică de ace, nu? Da, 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 da. Uite, vreau să spui acest pe primele tale de mână, te rog. Perfect. Ca să îți măsor pulsul. Perfect, ți-l las aici. Da. Bine. Ești bine, te simți un pic amețit. Te simți un pic gen amețită sau amețit sau doar un pic capul. Stai să văd dacă ai febră. Stai să văd dacă ai febră, stai să văd dacă ai febră, stai să văd dacă ai febră. Nu, nu pare că ai febră. Nu, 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 nu. Nu, e bine, o să-ți dau ceva bun, fiindcă ți-a scăzut un pic glicemia și saharul din corp, este o mică prăjiturică. Nu-ți place? Cam atât poți să-ți oferi gratis, da? Da, pentru ceva mai mult ai nevoie de asigurare de sănătate. Exact. Uite, ți-o las aici. Bine, ia să văd pulsul, ce puls ai. Perfect, ți-a revenit și pulsul, văd. Nu uita să mănânci prăjiturica, bine? Da, nu știu de ce ai leșinat efectiv, fiindcă de obicei nu se
ce faci? Bine te-am găsit la cocoșiria noastră. Ți-am pregătit aici niște cocoși delicați. Uite. Acestea sunt. Ai, de ce vorbesc așa? Ai, accent moldovenesc. Ei bine, nu. Astea sunt cocoșile, astea sunt cocoșile noastre de casă. Ești, efectiv, dacă mănânci o de-asta te linși pe buzi, bă, te linși pe tești, dacă mănânci o cocoșă de-asta. E cu zahăr, e făcută de mama, dacă vreau cunoști odată. Mi-am pus ochelari de soare, chiar dacă e frică afară, dar nu contează. No, hai să le împachetez bine, uite, astea cu zahăr. Dar vezi că scumpi rău, că la noi s-a scumpit și făină, s-a scumpit și tot, s-a scumpit și ce greu e viața acum de trăit. S-a scumpit foarte mult. No, bine, stai să le împachetez bine. Bine. Nu fie antenă, de să le punem frumos în lunga. Noi, da, mă, eu te-am prevenit că scumpi, da. Ce să faci? Noi, fie antenă. Ei, ți le-am pus aici, hai să le strâng un pic. Zi le-am pus aici. Bine, 50 de lei. 50 de lei, bă. Bine, dacă vrei să dai și împac și acum. Asta e. Poftim. Bine, hai, marcă banul aici la mine, la dânsul. Bine. Hai, ți-i drumul la bani. Așa. Bine, hai, pa. Sper că v-a plăcut videoclipul. Ultima a fost un pic mai un pamflet, așa un pic pe moldoveniești. Nu fie, stai că-s personaj. Sper că v-a plăcut videoclipul. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe și ce mai vreți voi în videoclipul următor. Va fi ceva senzațional. O să vă pun pe comunitate să votați ce să alegeți.